După ce am conectat și furtunul capacului electric la supapa tip T, putem reporni alimentarea cu apă rece, iar acum capacul poate fi conectat la priză. Capacul se curăță automat la deschidere. Pentru conectarea telecomenzii, este necesar ca în momentul în care capacul electric este conectat la priză să apăsați timp de câteva secunde butonul Female de pe partea dreaptă a telecomenzii.